Prenumele feminin Deborah vine din ebraică și înseamnă albină. Aceste femei sunt contradictorii și evaluarea corectă a caracterului lor nu este o sarcină ușoară. Deborah este foarte bună și caldă, dar uneori dacă e deranjată, asemenea unei albine înțeapă rău. Ea este în măsură să strălucească și să se bucure de popularitate, dar se poate transforma într-un șoricel gri pe neașteptate. Ea poate fi credulă, deschisă și sociabilă, dar se poate închide fără motiv în carapacea ei. Această femeie este oarecum agitată și caută mereu să facă pe plac soțului, copiilor și rudelor. Chiar și cea mai mică tensiune în relațiile de familie o rănește și îi provoacă durere enormă. Deborah este tăcută și muncitoare ca o albinuță, soția ideală pe care și-ar dori-o orice bărbat. Ea gătește gustos, îi place să mănânce, în special adoră dulciurile, ceea ce nu face bine siluetei ei. Deborah urăște singurătatea, adoră plimbările și sărbătorile în familie sau între prieteni.